Paprikaș cu găluște din cartofi. Vă salut, prietenii mei gurmazi. Astăzi o să vă arăt o rețetă simplă din carne de pui, un paprikaș de pui cu găluște din cartofi. Nu vă rețin, pe parcursul videoului vă spun mici detalii cum puteți să-l pregătiți simplu. Dacă acasă încep rețeta. Am toate ingredientele pe masă ca de obicei și dacă uit ceva mereu vi le las scrise. Fiți atenți. Începem prima dată cu paprikașul. Astăzi îl facem din pui, se poate face din porc sau din orice altă carne. Și astăzi îl fac cu carne de pui. Și am pregătit pentru 5 porții așa un ciolănel și o aripioară la porție. Folosesc o ceapă, un ardei roșu, 3 cățeli de usturoi, puțină boia de ardei dulce sau picantă după gust, sare, piper, ulei, dar eu astăzi o să folosesc untură de pasăre. Cei care ați văzut, eu cresc păsări la mine acasă și când ai câte o pasăre are multă untură, o să o facem cu untură de pasăre. Iar pentru găluște, aici aveți ingredientele, vi le spun la timpul respectiv. Rămâneți cu mine că încep rețeta. Am pus cratița la foc și acum prima dată eu încep cu untura de pasăre. Ia, filmează aici, uitați ce unturică de pasăre frumoasă. Îi punem aici o lingură generoasă. Între timp ce se topește untura aici, începem cu celelalte operațiuni pregătitoare. Eu astfel nu o să vă plictisesc, prietenii mei gurmanzi. Luați cuțitul de la Sebi de acasă, cum vă spun mereu, din ce în ce îl folosiți mai mult. Și începem să curățăm ceapa. Și acum luăm ceapa și o tăiem în cubulețe mici. Cu ceapa tăiată și cu lacrimi în ochi, uleiul s-a încins și trecem aici să punem carnea la prăjit. După cum v-am spus, dacă nu aveți untură de pui, folosim ulei. Tai și usturoiul așa, l-amestecăm aici cu ceapa, așa. Inclus un cățel de usturoi, nu trebuia să-l curăț, dar las așa, îl punem aici cu puii să-și lase, să-și impregneze gustul de usturoi în ulei. Știți? Dar trebuie să avem foarte mare grijă să nu se ardă. Imediat trecem să vă prezint ingredientele pentru găluște. Acest paprikaș este foarte cunoscut cu găluște din făină. Eu astăzi o să-l fac cu găluște din cartofi. Și aici aveți 3 cartofi, am ouă, 2-3, vedem cât cuprinde, și o să folosesc și o mică ceapă. O să prăjesc ceapa și o să o amestec. Să vedeți ce găluște bune o să pregătim astăzi pentru paprikaș și puteți să le folosiți la orice altă rețetă. Rămâneți cu mine să vedeți cum se procedează cu aceste găluște minunate. Bineînțeles, le punem și puțină făină. Dacă sunteți celiaci, le punem amidon din porumb. Pot să le pun și puțin piper acum așa. Între timp vă mai prezint odată cuțitul aici pe mâner cu ese de la Sebi și cu lemn din măslin autentic. Prietenii mei gurmanzi, cumpărați cu încredere, faceți o investiție bună. Între timp ce carnea se prăjește, vedeți ce am făcut? Eu am luat-o și o întorc să se prăjească bine pe o parte și pe alta. Nu uitați de usturoi, care l-am pus fără coajă. Îl luați înainte să ardă și l-am pus aici peste ceapă. Acum iau cartofii, eu i-am fiert cu tot cu coajă. De ce? Astfel nu se îmbibă foarte mult de apă. La orice rețetă de găluște ați face, luați, fierbeți cu coajă. Până în momentul în care vedeți că, uite, cu scobitoare așa, îi puteți pătrunde frumos. Îi curăț de coaje și rad. Voi puteți să le pregătiți cu o zi înainte, să le aveți pregătite. Eu cum vreau să filmez, să vă și arăt, le fac acum. Și o să folosesc 3 cartofi fierți, 2-3 cartofi, aproximativ 1 kg, depinde de cantitate. 3 ouă, o ceapă pe care vedeți imediat cum o să o facem. O să o călim puțin și o adăugăm, este opțional, sare, piper, pătrunjel și în pătrunjel am pus puțin de usturoi. Le dați gustul care vreți. Rămâneți cu mine să vedeți cum le pregătesc eu. În tot acest timp, vedeți, carnea este la prăjit. Acum, prima oară, eu iau ouăle și preventiv le sparg aici într-un castronel. Le adaug puțină sare, așa, și le amestec. Astfel, sarea se integrează mai bine în cartof. Vedeți? Pun cartoful aici să mă vedeți. Adaug ouăle, piper proaspăt măcinat. Aici îl adăugați după pofta inimii voastre și orice alt ingredient vă place, este binevenit. Îi adaug pătrunjel. Aici adaug pătrunjel cu puțin usturoi tocat mărunt. Astfel pregătim găluștele din cartofi pentru paprika sau pentru orice altă mâncare și vă invit în acest moment să vedeți și rețeta de ostropel. Căutați ostropel Sebi, să vedeți ce bunătate am scos acolo. Acum adăugăm făină sau amidon după consistență, cât cuprinde. Imediat vă arăt cum. Carnea de pui trebuie să aibă o culoare după cum vedeți acum. Să o puteți mânca imediat. Și ce fac acum? Iau carnea și o scot aici într-un vas. Uitați aici ce culoare frumoasă aibă. Carnea trebuie să fie, să o mănânce ochiul. Ochiul mănâncă, nu uitați ce vă spune Sebi. Cei care mă urmăriți, prietenii mei gurmazi, urmăriți-mă în YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, unde vreți, la Sebi acasă, să nu pierdeți nimic. Și v-am spus de fiecare dată, ochiul mănâncă. În uleiul rămas, cu tot gustul de pui, adăugăm ceapa și usturoiul tocat. Uitați. Acum lasă-mă să le spun la prietenii mei gurmazi. Vedeți? Eu sunt aici contratimp. Vreau să vă arăt și vouă, să fac și mâncarea. Am pus ceapa și o las. Eu gătesc aproape în direct și vă arăt, vi le filmez. Acum trec să termin aceste găluște. Acest cartof îl puteți gusta de sare și piper, să-i dați gustul
dorit de voi. Între timp eu iau cealaltă cratiță, adaug puțin ulei sau untură de pui, tot ce vreți. Și am pregătit aici o ceapă mică pe care o să o tai mărunt, o călim puțin și o adăugăm aici, vedeți? În cealaltă cratiță se năbușe ceapa încet, încet, trebuie să fim atenți să nu ardem nimic în acest timp. Și când lucrezi cu dragoste, faci totul. Și astfel, dacă folosiți cuțitul la sebi acasă, taie aproape singur. Când uleiul s-a încins, luăm ceapa și o adăugăm aici. O lăsăm frumos să se rumenească puțin, dau focul mai tare și trecem în partea cealaltă. Ca să vedeți cum se lucrează aici la sebi acasă, cu lacrimi în ochi. Filmează ceapa să le arăt la prietenii mei gurmanzi. Vedeți, ceapa a luat o culoare frumos aurie și adăugăm șardeiul roșu. Acest ardei nu este obligatoriu. Eu mă informez mereu și în rețetele vechi, când îmi spuneți mie că le-am modificat, eu nu modific nimic, eu doar îmbunătățesc ce pot și lăsăm și pe el aici, încet, încet, să se înăbușe. Ne spălăm și pe voi. Pe voi vă invit, dacă vă place ceea ce fac, să mă urmăriți în continuare, să-mi dați un like, să distribuiți rețeta cu prietenii voștri și rămâneți cu mine până la sfârșit să vă arăt exact cum termin eu această rețetă. Înainte să înceapă să ardă, uitați cum a făcut, eu o iau și o adaug aici fierbinte peste cartofi. Și acum ce fac? Cu voi în direct aici până fac aluatul, îmi iau carnea și o adaug înapoi aici. Să se împrietenească. Acum să împrietenesc. Mai adaug puțină sare. Iau cu mâna așa și mai adăugăm puțină sare. Boia dulce. Fiți atenți cum vă spun mereu. Boiaua de ardei. La temperatură ridicată, în maxim 30 de secunde, să arde. O lingură generoasă de bulion, așa. O lingură și jumătate. Și le amestecăm. Să simțiți că bulionul nu mai miroase a crud și a început să simtă, să prindă ușor de fund. Să aibă un gust frumos de prăjit. Îi adăugăm apă rece, prietenii mei gurmați. Acum le amestecăm și rămâneți cu mine să vă spun un punct important. Supa o să iasă din aceste oase. Eu am carne cu os și o să scoate supa. Dacă nu, și aveți supă acasă, adăugați supă de pui sau orice supă, de verdeață sau de ce aveți pentru un gust îmbunătățit. O astupăm cu un capac și trecem să pregătim găluștele. După cum v-am spus, voi puteți să le pregătiți cu o zi înainte, astfel mâncarea se pregătește mult mai simplu. Cartoful este rece, ceapa rece, eu adaug puțin ulei. În cazul meu, ulei de măsline, voi folosiți uleiul care vă place mai mult. Îi adăugăm 2-3 linguri de ulei, după cum vedeți. Dacă este nevoie, mai adăugăm un ou. Eu am adăugat 2 ușoare mai mici, dacă este nevoie, mai adăugăm altul. Și acum începem să formăm un aluat. Și ce fac? Eu iau o făină de us comun. Prietenii mei celiaci, vă rog frumos, puneți amidon de porumb. Și încep cu 2-3 linguri de făină. Și l-amestecăm până formăm un aluat. Adaug puțină făină pe masă, scoatem aluatul pe masă. Și acum, care e punctul important? Vedeți? Să rupe. Trebuie să-l frământăm până scoatem un aluat. Vedeți? Oul ce face? Oul leagă acest aluat. De aceea vă spun 2 mari sau 3 mai mici. Și făină până formăm un aluat. Eu am format acest aluat după cum vedeți. Fiți atenți. Vedeți? Încă este moale. Doar că noi acum trebuie să lăsăm puțin, aici cel puțin jumătate de oră. Adăugăm puțină făină ca astfel și mai trage făina. Și lăsăm aici în repaus minim 20 de minute. De aceea vă spun să-l faceți cu o seară înainte, să stea liniștit. Altceva important, cei care mă urmăriți în YouTube la sebi acasă, vă promit să fac o rețetă exact cu aceste găluște ca să știți să o faceți. Pentru că acum când gătesc le fac cu grabă. Dar dați video înapoi de cât este nevoie ca să vedeți cum am făcut-o. O lăsăm să o odihnească și trecem să facem găluștile. Haideți să pregătim găluștele. Am pus aici o cratiță cu apă la foc. Când începe să fiarbă, îi adăugăm o linguriță de sare. Vedeți? Și de multe ori vă spun, pentru că voi îmi spune, Sebi, câtă sare ai pus? Vedeți că eu pun de fiecare dată cât un pic de sare. Cât poți să intre mâini? Nimic. La sfârșit trebuie să o mai corectăm. Acum îmi pun făină pe masă. Și din aluatul nostru îl luăm și îl facem sul. Tăiem chifteluțe de mărimea la o nucă. Când apa a început să fiarbă, ce fac? Îi cobor puțin intensitatea, să nu fiarbă cu așa de multă putere. Și luăm găluștele noastre, stați așa, să dați cu făină, uite, cum se lipesc, să nu se lipească și le introducem aici în apă. Dacă nu vreți să faceți din cartofi, le faceți cu ou și cu făină, cum le-am făcut la tăiței, doar ceva mai moale și le punem. Urmăriți și găluște cu prune și găluște, supa de găluște Sebi. Tot ce căutați, căutați și Sebi, să nu căutați de două ori, prietenii mei gurmanzi. Vă udați cu apă pe mâini și din aluat, luați cât ar fi o nucșoară așa, o faceți și o punem în apă aici. Le mișcăm să nu se prindă și ele când încep să ridice sus, aproximativ 10 minute le las aici, după care eu le introduc în ultimele 5 minute, 10 aici, în paprikaș. Și astfel avem găluștele noastre cu gustul care ne place. Le dăm jos de la foc, oprim focul, le lăsăm 10 minute să recorească, puțin pătrunjel pe deasupra, așa, pătrunjel cu usturoi, să-i punem verdeață. Trecem la momentul cel mai așteptat. Aici aveți rețeta simplă de paprikaș cu găluște din cartof. Și cum v-am spus, paprikașul se face în multe feluri și o să revenim cu alte rețete. Trec la momentul cel mai așteptat. Carnea se desprinde după os, vedeți? O scoatem așa,
Luăm cu puțină carne. Ia cu carne, serie. Uitați-vă cât de gustoase pot să fie. Voi nu puteți să vedeți cât de gustoase sunt, dar eu da. Cu astea spuse, înainte să o mănânc pe ultima, nu uitați unde v-ați aflat, sunteți iubiți și ne vedem într-un nou video. Urmăriți la Sebi acasă, oriunde v-ați aflat.